Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod de competitiv cu CSGO. Suntem aici cu băieții pe Discord, zice salut. Salut, salut. Salvare. O să facem aici un match de competitiv cu gangul nostru. Unu viață. Cam bun băieții ăștia, nu știu ce să zic. Cod, nu. Cam bun băieții. Da. Nu știu, Da, au cod. Au cod. nu se știe. A, da. Hai, ca și eu le dau căpățâni. Pe mine mă spargește. Are cod de cam. Au cod de cam. I-am dat 43 și am dat cap. Scuzați băieți cum se vedea bara neagră aceea de la în episodul trecut cu Imen, cu Julio, dar nu știu, era de la filmare. M-auziți băieți? Da, da. Ok, haide. Bătem. Haideți băieți. Stau Iona. Hai să luăm modul B. Mamă, ce voce are mortul ăsta. Mă duc. Salut, salut, salut. De cine e voce are mortul ăsta? Da, bă, zici că Hai vorbim joc. am uitat. Julio, vezi că scopi ținta, că aia normal era a mea. Unu palat. Ok, mă duc short. Are palat. Eu sunt short. Palat. Rampă. E cineva, Amil? Au intrat toți, toți. Da. Mă știu unul short. E conector. A plantat-o deja. Mama, a venit 3 pe 1 în jungle. Ăștia vin toți pe 1, frate. Hai bad boy. Mama. I-am spart. De i-am rupt. Intrat în rampă, mi-a dat și mie cap. Nu toată lumea. N-are nimica. Mă duc eu singura. Ok, eu mă duc B. Hai Julio B, noi doi. Am seringă. Aia, dar nu te uiți ce mid cu seringa, băi. Stați, bine. Eu stau, sunt cu ăștia aici. Cineva... Flash B. Bomba B. Cap spar la 1B, mai e unul, haide. Bine, bă, băieți. Bravo. Ai văzut că s-a putut? Bine că nu ne bat. Că măcar e egal până aici. Până aici. N-are nimic, mă. Toți. Haide. Cum să veniți, mă, 10-a? Stau eu singură. Și vin și eu A, vin eu A. Vino cu. Da, merg eu A cu Justi. Stai, ține-o palatul. O blocat. Unu palat. Vrei tu să ții asta? Ține-o palatul. Ai luat ceva? Mor. E pe scar. Scar. Mulțumesc. Din palat, Sebi, cu tine. Mort, vedeți că mai e unul. Mort palat l-am omorât. Tiraj Logan. Puține, nu multe. Așa. Bă, Ce vorbești? Mihăiță, Ce? Cu cine vorbești? Cu nimeni. nu el vorbea. Mihăiță vorbea. Acum e brigada de fier. Tot de tine, bă, bravo. Haide, bă, bravo, bă, bad boy. Bravo, bă, bad boy. Ăștia bine. Da. Ăștia, să mor copii. Mor. Mă duc singura. Hai, Sebi. Bă, bă,
Pa, bă, Ce? Ai că ține beu. da smoke ce. Ține palatul, nu. Vino. Bă, s-o suta, sunt 10 ani. Ajutor? Hai. Amen. Dacă tu vrei să te duci singur. Bă, Hulio, și vorbește în română, bă, că ăsta e român. Nu cu IB, bro. Avem rift, tată, vină. Hai, bă, veniți repede, că eu nu Haide. Scar, Am fost, bă. side. Fa, sorry. N-avem spate. N-ar nimic aia. Stai aici. Omul, ăștia s-au obișnuit să mergem tot. Haide, mă, 3A, 2B. Eu mă duc acolo, Iusti și cu Hulio. Mă duc eu. Ok, mă duc eu A. Eu mă duc acolo. Mă duc eu palat. Și doi, și mă duc eu mid. Bine, eu cu Hulio A. Faci tu aia. Mersi. Unde era? 3 mid, 2 mid. Ok, eu țin palat. Bă, dă info, mă. Zice, unul e B și... Intrat unul? Nu a intrat. Nu mai văd! Under. Sebi, nu a intrat. Need to jump. Ei, super. Sau Încă da. mă duc singur, bă. În bană, mai bine unul. Mi-a trimis notele. Mi-a trimis notele, bă. Ce notă? Stai. Hai, bă, joacă, Hulio, după. O, bă, ce v-am balați așa? Păi nu vezi că ne conduce? Dai seama? 1. B, nimic. Ține unul rampă. Palat. Eu țin rampa cu Mario. Ține palat. Palat. Mort unul rampă, are AVP. Morbe. Vrea careva AVP? Da, el pentru mine. Am murit. Hai, băieți, că mai e unul. Ultim. Unde? Palat. Palat. A plecat Îl țin eu. palat. Mort. Bine, mă. Eu zic, ce-mi dai pe AVP-ul ăsta? Hai, bă, Iusti. Dau. Bine. Eu joc M4 una S, da? Lasă și e bun și ăsta. Iusti, n-am niciodată sub 4. N-am niciodată sub 4. Da? Ce? Care e cea mai mică? 450. Ei, bă, Julio. V-am trimis pe grupul clasei. Mamă, ce sunt eu pe grupul clasei? Am 5 absențe. Da, e bine ce se asta. Mic. Doi nu înțeleg nimic din tabelul ăsta. Nici eu, bă, da. Ai, bă, n-am niciodată sub 4. N-am niciodată sub 4. Sunt bun și am și 5 absențe. Dai petrecere? Da. Băs. Să bine avem fabrică de plantini pe la... Mario, e ceva rampă? Nu. Mediul nu AVP. E B. B? Da. Hai, sunt 2 B. 2 sau 3. Stați. 3 B. Con. 3 B. 3 Fs. 1 under. Unul jungle. Ajung? Da. Vezi că nu vine kitchen. Bă, Hulio, Putează-l, Julio, că unul e aici. Putează-l că am deagle.
Julio, Mai bine. Ia. Julio, Da. Urci pe jos. vezi că o să apar pe video, bă, când te bucurai că n-ai sub 4. Ok, bă. Țin eu palat. Eu mă duc mid, că mi-am luat AVP. Țin eu palat. Și eu mă duc mid. Ține tu Eu mă rampă. duc. Ha. A, nu, mă duc B. Unu. Cu flash ai dat? Am intrat toți ia. Ba nu, nu-i mid. Unu. Bă, da, bă, țineți-l voi pe ăla că mă face. What the fuck? Pe unde m-a luat? Nu-ți văd. Mamă. Am luat runda. Și mie, Julio. Bravo, bă, băieți. Te-a trimis? Bă, la tine arată ca lumea sau ca la mine? Ca lume. Îți dau și mie să mi-l deschizi și îmi dai screen? Da, bro. Trimite-mi mie. Haide. Dau- La mine arată ca lume. Pe runda asta am AVP, vrea cineva? Da, eu. Că l-am văzut pe ăsta. Eu. Mersi. I-am bătut cu moliu. Mă duc eu rampă, îl țin eu rampa. Mulți ups. 100 eps. Multe. Mamă. Unul, cred că e mid. Bun, și noi. Am întors scorul. Mamă, ce cap mi-a dat prostul. Mamă, am asist, am dat în toți 5 am dat. Te ține acolo. A, dar nu ești unul. Sebi, vezi că e Sebi. Te ține Eps. Băi, Stai să mai iasă odată. Bun. Bravo, bă. Bravo, bă, bad boy. Ce ai, bă, cu el? Pe Insta nu contează. Mamă, ce aici, că ești profesor, să moară. Să mor tu și eu, nu, dacă nu te aștept. să nu-i zici Julio cum mă cheamă pe Insta, dă-l Vrei să-l zic cum îl cheamă pe băiatul ăsta? Bă, da, e polar în bază, bă, bă. E polar în bază. Ok. Fai. E altul Julio. Rampă! Eu am zis asta. 2 morți, rampă, 1 Tetris. Nu mai e nimeni. Nu mă blocați. Nu mă bloca ăsta de mine verde. Rampă și te. Eu palat. L-ai luat-o? Bravo. Bravo, bă. Mi-am luat polar. Bă, Iusti, vii cu mine? Da. Iusti! Hai cu mine, mid. De ce să stau și eu mid când e unul pe? Ok. Ți-a dat him, te mai bate. Bă! Ține unul palat. Îmi dăduse nou scop. Am, nu? Unul palat. Am auzit, bro. Nimeni ia. Prima oară în viața mea când am bătut unul pe acolo. Mid. Oh, mi-a dat prin smoke. Au cod. Mid la scaun și short. Vin. Stânga. Ha! Vezi că ți-am trimis. Nicule, al tău tot așa arată.
Încearcă tu să le separi. Nu știu, la mine nu merge. Să nu mai... Și tu mai ești. Aia, băieți, Vin eu. Ce-ți-vă? Mov, du-te B. Mi-am luat armă, stai. Incendiară, vin toți. Vin, stai. Rezistă cât de mult poți. Te pușează ramp. Dă plant. Ce să mai dau, bă, că i-am dat de pe spate. Short, jumate HP. Stai tu, nu. Mă bate, mă, jucătorul. Nu, da, bă. M-auziți? Te auzi? Da. E un mec prost. Bine, ha. Am 6. N-ar nimic, ca băi, conducem. Am avut... Dă-mi AVP. Ai AVP? Da. Dă-mi puțin, bro. Mă duc să țin aua la calm. Hulio, dă bă și mie o armă. Că n-am. Ce armă? N-am. Tu Da, ai nu bani. Mersi. Mai mi-am luat un AVP. Mam. Trebuia să ieși tu un M4-1. Un M4-4. Ține eu palat. Cine palat? Ține eu palat. Mă Mă duc duc cu mid. palat. 2002. Palat clear. Scaunul, nu? Mam. Short. Sau under. Pe ori Under. ori short o are under. Under. Îi iau eu pe la spate. Aha. Vedeți că-s 2 mid cu AVP. Bă! El era sub ăla. Nu, mi se pare ceva ciudat la el. Mi-am luat Negev. Mi-am luat AVP. Zi, Hulio, ce fac cu Negev, bă. Mamă, câte AVP-uri mi-au. Păi nu-ți mai lua, că nu consuma banii. Dacă vrea cineva să... Nu vreau. Mario, ține tu palat, că țin eu ramp. Eu mă duc să țin B-ul. Hai că Mario înțelege. Are leg pe mid. B1, B. Bad boy, nu pleca. Mario, B1. Când se termină runda. Oleu. Are 53, dar... Bad boy, ai grijă. Bravo, bomba aia. Bă, ăștia într-una stau short, mid și conector. Și știu doar să planteze. Salvează. Mamă, să jocă, mă bat ăștia, mă. Nu face pic, bro, poate te ține. Ăsta are big hop. Haide. Fac un eco. Poți să-mi dai acolo ăla? Dar n-am ce să-ți dau. Mersi. Eu mi-am luat un MP45. Hai că vin și eu, be. A. Unul s-a vândut. Bad boy. Ține bine acolo. AVP-ul, Mario. Ok. Uite chiar pe Oleu. Insta. Nu contează. O iau eu palat. Îți dau eu follow. Cine aici? Lui Alberto pe Insta. Smoke în B. Nimeni palat? O iau pe la ei prin bază. Am AVP. Al lui Justi. Ține eu midul. E ceva mid? Nu. Mai puțin. Da.
Bun, hai încă unul. Hai mă, faceți un kill. Un kill faceți. Bă, nici n-a pus ținta așa și tras. Mario B. La cardul meu. Mario, Mario, în față, stânga. Bravo, Mario. Dă defuse. Păi da, Ivan. Bravo. Bravo, bă, Mario. Eu nu mai joc un meci de competitiv, că eu n-am rank și o să-mi dea cooldown dacă mai câștig unul. Eu am câștigat, doar îl filmez pe ăsta și după, dacă vreți, jucăm orice vreți voi. Wingman. Jucăm, sau 2v2. Eu cu Mario, Joc eu, eu cu Mario contra Julio și Justi. joc eu, Wigman. Iau eu, cum o luăm? Iau eu palat. O iau eu B. Hai să mergem toți ea. Da, haide. Ok. Mă duc singur, restăm. Ok. Mario, Vine eu pe ala cu Julio. bă, să vă duceți singur. Bă. Doamne. Vă zic de 30 de ori să vă duceți rampă. Și ai, uai. Veniți palat. E ceva? Under palatul. Ok, jos o ducă. Under palat, jos. Dă-te, mă, da-i mai să nu veniți palat, că-mi faceți... Na. Conector 1, conector. Ai murit tu. Puteai să-l bag pe la ușor, tată. Că i-am mai dat și eu mult de... Bă, Mario, frate, tu ți joacă Fortnite? Da. Mam. Ionel, bine pe cod. Ce, mă? Bine pe cod. Da, are coduri, să știi. Ha, cu cod. Păi lasă, bag. Bă, Iusti, lasă codurile, bă, că-ți dau aim. Haide, B. Habe. Mă duc direct. Să dea unul flash la B pe acolo. N-aveți 10 ore în counter. Adevărat, bă, ăștia. Eu sunt locul 2 la... Eu am 3000 de ore, bă. Vede? Cu minus, cum le-ai? Eu nu mai ajung. Asta acolo în spate. Mamă, bate-mă. Hai, ajung apasă. Am cod și tu n-ai monitor. Te-l joci după buteală aia, ți-o Stai că ți zic Cum eu, să Mario. scrie screenshot? Screenshot? Nova, băieți. Și eu am avut, când am luat prima dată rank pe Wingman. Mi-a dat gol Nova 2. Zic, mi-am luat Nova. Ce e ăla? Fa. Ușor, bă, Ionel. Uite-l, bă, ce mă bag eu tare ca prostul. Mi-am dat 12. Hai, dă mamă, faceți-mă și voi un kill. Acum vin. Nu știu de ce am impresia, dar cred că ne bat ăștia. Da, spune, da. Și veniți. Haideți, tare. Ce să faci? Cum? Vin eu, palat. Mă duc singur palat. Bine, eu mă duc rampă. Ok, hai că dau flash, intrăm. Bine. Ai grijă cum dai flash. Haide. Au flash. Băgați-vă tare. Băgați, nu?
Tinere, calmează-te. Junglă 1. Mamă, mai am 14 HP. Tinere, calmează-te, tinere. Hai băieți. Ai, bă. În halul ăsta e clar. O să-l plantez eu. Nu planta. Hai, dă plen să avem bani. Dă plen că o să te omoare. Vezi că toți scări. Te pușează ăsta. Are cod. Ia ce ia, are cod. Bravo. Cum mi-a dat? Hip-hop. Hip-hop. Bac ăsta îi dau pentru bunny hop. Griffing. Bă, nu știu de ce mie nu mi se văd notele, adică mi se văd urât. Ce se vadă, mă? Ai Hai zis să eu, vedem. La TIC am un 7 și un 10. La Isperie 6-7. La nu știu cum e bună, adică nu am niciunul. Haideți, bă. Veniți, B. Mate 7-5. Bă, veniți, B. La restul 10. La restul câte 3 dă. Ce vezi purtare? Ce? Purtare, unde vezi? Am dat toți aproape la toată casa. Nu vezi. Eu absență n-am. Mort unul? Sebi, dă-mi ca ăla. Mărât! La cupa aia de Dragan 200, o sută în cap. Bă, mă auzi? Te aud. Bine. Că mă tot pun pe mut, nu știu de ce. Bravo, bă. Bravo, bă, bad boy. Ești tu băiat. Hai mă, B! Nu vezi că am bomba în B, te ducea! Ești prost! Te după harcă. Nu știe, frate. 5 ore. Poate îl baci. E car. Ce-am zis, e car. Stai să vedem dacă câștigă runda măcar. Îl vezi? Bravo, bă, bravo. Măcar ăsta, kill-ul ăsta. Hai că zicem, poate-i bați. Capul vă sunteți copii de 12 ani și îmi dați mie lecții. Fără codul n-aș ști să vă învârtiți pe loc. Da, frate, avem coduri. Râdrau Model Otters 2. Wall. Suferă că are 40 de ani să joacă cu copii de 10 ani pe CS. Dar pe retardați ăștia am doi. Gura, bă. Vezi? Ah, am dat flash aici. Sorry. Scări nu. Unu a Am dat grenadă, scări. Bravo. Palat, văd că n-a ținut nimeni. Mă duc eu Vezi că să mai e unul care te Haideți, dă plen! Plant. Mai e unul, hai că putem. Junglă. Vine o jungle. Imagine că am să dea screen și e prostă tare. Bă, îi batem? Ce crezi, îi batem? Stai seama. Nu mai putem. Bad boy, ai 40 de ani și joci cu copii de 13? Mă duc eu mid. La CS. Bine, eu mă duc palat. Hai bomba! Bă, maltratatule, haia! Haide, bă, bad. Lasă-mă dacă vrea el. Bă, e unul mid cu SG-ul, Vrea cu el să seringa. ducă singur, bă. Văd că nu e singur, văd că toți sunteți bei, decât eu cu ăsta, albastru. Bomba Molly, mă. Hai că e spalat. Mă știe. Bă, da, n-a venit niciunul. Haideți, mă, B, că am bomba B! Te retragi când sunt B, ești prost, ești bătut în cap, mortule! Doamne, toți morții au acces la internet. Gata, mă, să dea și mie notele. O să nu mai vii, că ești bocanc. Să-mi arunci, mă, bomba Molly, bocancule. Toți morți aveți. Așa, bă, Mi-a trimis și mie notele ca lumea. bocanc. Mi-a trimis și mie notele ca lumea. Hai, dau smoke, CT, vă băgați la mama, unde vreți voi vă băgați. Bine, hai, dă-i să dau unul City. Nu mai am bani Eu dau de... CT, mă.
Urcă palatul, nu? Te pușează palat și unul... Ține-o palat. Uite bă, mă știa palat, bă frate, minus 28. Te-am văzut, bad boy. Hai, na. Ce bine vorbești, bă, microfonul ăla Mă tiltez deja, că mă joc cu boci. n-are nimic. Mi-am luat decât un tag runda asta. Excuse. Ce? Unde vă Hai, purtarea băie, și boților. absențele? Purtarea și absențele. Să-mi zici și mie după ce termină meci. Am zis hai B, veniți B sau vă duceți 50. Eu vin bă, be, dar stai că văd, m-am curcat ăștia. Că se duc mid ăștia. Nu-i nimeni mie. Lasă, plantați ăștia cu B. Haideți mă dați. Bun, haide. Doi la invază? Rush. Mario, du-te plantează cu aia. Te ține unul acolo. Bă, e Kitchen 1, campează într-una și cred că îi și dau pentru AIM. Bă, ce înseamnă A.N? Hai să mă, că vreau să mă joc! Hulă, ți-am zis, bă, să te uiți runda meciul trecut. Sau când te-ai uitat. Ți-am zis după meciul ăsta. Că de-aia și pierdem. Că ai 4 kill-uri. Dacă mă uitam la un noti, Păi nu te mai uita acum, ai timp. Ți le-a dat. Intră tu, Mario. intru eu, este? Nu. Dar nu mai sta fixat. Îmi faci bloc. E unul în minus. Aha, pe H. Fugi, fugi, fugi. Mamă, tu fugi. E la minus el. 87, Mario, dă-i, bravo. Haideți, bă, că suntem 2 Mamă, 2. Cum ați murit, bă? Ai mei să bagă în oli și mor. Uite pe ăsta, bă. N-am cu cine să mă joc, am pierdut. Mario, uită-te în dreapta, că zic eu unde sunt. Unde te pușează toți, nu te bate. Nu te bate, nu te bate, joacă timp, Mario. Te pușează, te pușează. Nice. Dați-mi și mie un AVP dacă aveți bani, hai că aveți. Eu am 650. Dacă runda asta, nu știu. Na, pai. Joc, n-am cine. Coșciuc, dai-și mie un AVP. Îți dau AK, Coșciuc. Băi, Mortule! bad boy, dă-mi și mie un AVP că-ți dau AK. Băi, mă auzi, mă? Bă, dă-mă kick. Hai să-i dăm kick. Nu mai da kick în rundă. Să-i dăm bot. Dă-mi AK, mă. Am SG, mă duc direct să văd. Ai bomba, nu? N-am bomba. Oare bad, bă? Bă, mă, cam pap, băga mea și... Haideți. Junglă. E aceea, bravo. Haideți că se poate. 4 runde iau. Am luat eu AVP. Ionele, vrei? Dă bă Hai. mie, Julio. Mersi. Sau... Tota? Tota. Hai, Tota. Ei, boss.
Dați voi bomba, bă. Mă duc Ia eu. bomba. Tetris. Nu mă bloca. Nu-i nimeni Tetris. Tetris e aici. Nu Tetris, acolo, scară. Au flash. Pușează unul aceea. Bă, nu merge pe shift, Julio, unul aceea. Ok. Hai că le iau eu. Scări. Da, Mai scări. Țea, mamă, eu le zic să nu-i puceze, mă. Era unul conector. Dai. Bă, ești nebun? Ce coduri? M-auziți? Nu. Eu merg mid. Ha, mă, că putem, mă. Măcar un egal. B. Am primit flash mid. Hai că intru mid. E cineva A? Dă-mi bomba, Julio. Sunt Da. treia. Hai, hai, B. Hai, B. Du-te, B, du-te. Hai că vin și eu B. Bad boy, hai B, bă, că vin toți. Plantați, plantează Mario. Bravo. Acum vin. Haide, mă, bă, dacă nu e runda voastră, mă omor. Vă Trebuie. zic eu. Sebi, uite-te în stânga, Sebi. Uite-te în stânga, acolo. Uite-te aici. Aici o să-ți vină 1 sau 2. 1 sau 2. 1. Bravo, încă 1. Market, acolo, acolo. Ta. Vezi că e la intrare. Dreapta. Timp. Mario, N-are Timp. nimic. nu mai câștig. Nici egal nu fac cu voi. Nu, trebuie să o dau tare. Hai că mai fac egal. Drop. Dacă ai dat și tu info, botule, ce bine ar fi. Îmi dă și mie cineva un drop? Dai și lui ăsta drop, că ai 5 vii. Bă, drop! Bă, Julio! E. Câți bani ai? 100. Ah. Pe cine avea 5.000? Mă duc eu. Veni și tu palat. Nu mai fi timp. Și tu palat, că nu mai am văzut nimic. Mă cac. Bine, frate, mă duc eu pe ala. Dacă n-am cu cine unde să mă duc, că ne ține rampă. Mă duc eu rampă să-i omor. Bine, Asta. du-te. Eu nu aici, mă ține palat. Laud. Side. Nu intru. Acolo, sus, Julio, sus. A, după. Fugi, Mario, side. Fugi, side. Side. What the fuck? De unde? Taci, mă, taci. Nu mai am E pil văz, nu știu. Bine. Băieți, cam atât a fost cu acest episod competitiv, cam rage, băieții. Nu uitați, dați un like, share și subscribe. La revedere!